Să vă de telefon. Am să n-are sunat. Da, fac eu, mă. Lasă aici asta. Are sunat. Băi, e fruta, e blătă, da, e mă deal fruta, mă. Ce? Ce cu semnul? E fruta, e bună fruta. Nu știu bă fruta. Ce cu Elodia? Ce cu Elodia? E bună fruta. Elodia. Spune-ne enigma lui Elodia. Bună de ce? Bună de muncă? Bună de ce? De muncă. Ia bă, și mă gândesc la mine. Vreau să mă am. Vreau să am plin. Ia. Zi-mă ce cu Elodia? Știu unde e Elodia? Mergi la mine început. Elodia e la tine acolo? Da? Soane, vezi la mine nu mergi. Să mă puțin e exact. Ce? Să mă puțin e exact, mă. Deci... Elodia? Deci să-ți explic. Bă, Auzi de vorbă să fac cunoștință. E o mână de 19 ani, nu știu. Da, una halmă, o hăjbără vrea să aia. Bă, îți dau mână 19 ani. Ce? 19 ani, de fapt. Lumea se deverea voce, mergi cu mine pe aia. Mergi cu el. Da, tu ești de credere. Tu cred că... Bă, dacă mergi cu cine cu... Dacă spun basca asta mai pe ochi, zici că ești ăla. Uite mă. Tu... Serghei. Nu lasă față. Ce lasă față? Serghei. Se zice cumva Serghei? Aia nu. Sincer a fost. Să mă știi ce sunt eu, mă. Nu știu. Eu știu că e Serghei. Trebuie să-ți fac cunoștință. Dânsul este domnul Serghei. Recunoașteți, da? Așa. A avut loc schimbul de focuri de la Brașov. Da, eu am fost goarnele. Deci la Brașov a avut... Așa? Deci cu armele furate. Cum s-a întâmplat? Puteți să ne povestiți așa? Eu l-am furat. Cum ați procedat? Eu l-am furat și am dat la altul. L-ați vândut, cum să înțelegem, da? A folosit una din arme la Brașov? Cum? La casă de schimb de la Brașov. Păi nu mă știu, și până am zis și acum, așa, să vezi ce bine aveam eu. Se vede. Ia uite așa, sunt de pus. Nu, dar spuneți și pe asta. Să ia până pe asta, până și pe căpătă mea. Așa, ia, da. Lasă basca acolo. A, deci tu ești, a? În mare parte, cum ai procedat? Deci ai mers până la unitatea de maximă securitate de la Șorogârla. De Șorogârla am plecat și am fost. Ai trecut lacul acolo, lacul ăla, fără probleme. Da, și de-am așa, m-am muncit și am fost pe armele. Cum s-a întâmplat asta? Cum ai făcut? Cu ce legat? Eram cu căruța. Eram căarea pe col. Și între timp calul... Nu te l-ai abandonat. Calul a murit, calul. A împușcat calul. Cum? Tu a scăpat, l-ai împușcat, nu? Da, calul nu a fost. Calul a rămas pe câmp. Și mi-am împușcat asta. Deci foarte bine. Nu, dar la Brașov. La Brașov. De Brașov. Cu casa de schimb valutar. Păi nu știu, eu n-am făcut armată și nu prea știu să mă nu știu de multe. N-am făcut armată. N-am făcut decât la arterie la numărul 10. La cât? La numărul 10. La numărul 10, da. Ce an? E de muncă. E proiect de muncă.